acasă și noi am spălat cu o singură sticlă de Fairy cele 10.000 de farfurii rămase în urma petrecerii. Mai mult, Fairy a îndepărtat grăsimea chiar și de pe tigaia în care s-a servit mâncarea, pentru că Fairy durează de 3 ori mai mult decât aștepți. Head and Shoulders? Serios? Credeam că e doar pentru mătreață. Nu-mi vine să cred că e doar șampon. Noua formulă cu triplă acțiune curăță, protejează și hidratează pentru a obține un păr cu până la 100% fără mătreață. Cât de bine arăți. Șamponul numărul 1 în lume a devenit și mai bun. Reacții incredibile. Emoții copleșitoare. Deci de-aia tremură vocea, de la emoții. Bucuria învingătorilor și recitalurile invitaților speciali. Descoperă pasiunea din spatele unui spectacol fenomen. Eurovision Making of. Duminică după telejurnal la TVR1. Nu aș îndemna pe nimeni să plece în străinătate. Pleacă și nu mai am pe cine să sun și pe cine să întreb ce faci, ești bine? Sunt întrebați întotdeauna de ce s-au întors. Tot acasă trebuie să tragi într-o zi. Niciodată de ce au plecat. Am meritat pentru că banii ăștia nu-i făceam. Românii care au trăit printre străini își deschid sufletul, iar mărturisirile lor sunt tulburătoare. A doua emigrare. Oameni adevărați, povești adevărate. De luni până vineri la TVR1.